El a trăit în slăvile cerești. Și acum, la ora actuală, este în dreapta Tatălui, de acolo unde El se uite acum, în această seară, cu mila Lui și cu dragostea Lui peste noi, peste copiii noștri, peste familiile noastre. Iar pentru că Dumnezeu mi-a făcut și mie mult bine, pentru că Dumnezeu a lucrat atât de mult în familia mea, voi da citire și eu la o poezie pe care am scris-o eu acum vreo 20 de ani de zile. Înainte de a fi la o grea încercare, la o operație în Paris, într-o zi când eram în Paris pe o stradă, am scris această poezie. Iar această hârtie care este în fața mea este de aproximativ 20 de ani. Îl binecuvintez pe Dumnezeu pentru că merită, slăvit să fie numele Lui. Îi mulțumesc pentru bunătatea Lui, pentru dragostea Lui, care și-a arătat-o față de mine, față de cortul meu, față de copilașii mei. Și totodată îl rog pe Dumnezeu, ca Dumnezeu să vă binecuvinteze copiii, familiile dumneavoastră, să fiți păziți și ocrotiți pentru El. După această poezie, frații de la biserica la fratelui nostru David să pregătească o melodie, iar Domnul să le binecuvinteze. Amin. Această poezie am scris-o și în limba noastră maternă a romilor și am scris și câteva strofe în limba română. Lăudimete avea Lodel. Cărdeu la vremea șucar, te chidem pe însală pral. Te lăudim tu topral, ca na janin von chidar. Concipachi alte penel, piciangând de te avel, te lăudim tu, te delmui po Cristoso, că văsâl-o prea milos. Concipachi alte avel, piciangând de te beșel, te pacheam că sa nimila, ca n-avela chivenire. Medeu la opral chioharo, vi pe amende vi pel pral, că tu sa numai lumina, ca n-avela chivenirea. Te lăudim tu, soroghes, că janen că tu avezi, că tu sa numai iubirea, ca n-avela-i mântuirea. Acanac strofa al mare pral îl gaje. Doamne, te-aș ruga frumos să cobori cu milă în jos și să ne iubești când vii și pe noi și pe copii. Andigodoghe sopral, să ai lumea să te dăral, con pacheal să te penel, lăudimete avelodel. Tumucleano pral, chioharu, sfac onestu de anodaru, daru ca te proslăvin, che și aveți von te lăudin. Îl ciorând de analinarea, în nasfalen vindecarea, mântuirea con pacheal, ca najanen von chidar. Ai ultima strofă. Doamne, te-aș ruga fierbinte ca să faci de azi înainte, să fiu slujitorul Tău, căci ești Fiul de Dumnezeu. Binecuvintime-te avea la Marodel. Îl pral ca să de adunarea ca te janecă ga de aia hârtia să-i sardem la cana bișbăș aproape, ca n-a săma să andă bari operația în do Paris, atunci janel foarte mișto-i familia ca topral ca tohozulo, hai familia lui Davidovski, odel te binecuvintile. Dar odel să-ți dăm răpartea, Dumnezeu a fost de partea mea, vă rog să mă scuzați. Dumnezeu a fost de partea mea și mi-a dat izbăvire la acea grea încercare când am trecut atunci la operație de inimă. Dumnezeu cu mila Lui, cu dragostea Lui mi-a dat vindecare și azi sunt în familia mea, sunt împreună cu dumneavoastră în familia Domnului nostru Iisus Hristos, fie numele binecuvântat. Așa cum am spus, frații noștri de la Biserica David să vină să cânte o melodie, iar fratele nostru Adin se pregătește pentru cuvânt. Dumnezeu să-l întărească și să-l sprijinească. Amin. Zici. Do you know?
Dă-le putere, Doamne. Amin. Glorie Domnului, Domnului. Uit în urma mea și văd ce mult mi-ai demonstrat, că tot ce am din mâna ta am căpătat. Nimic nu am mai scump decât ce tu mi-ai dăruit. Salvarea prin Iisus ce pentru mine s-a jertfit. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, căci mi-ai dat viață, mântuirea fără să o plătesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc. Din inima mea vreau să-ți mulțumesc. Eu cred și înțeleg că aici nu voi mai sta prea mult. Iisus mi-a pregătit un loc în cerul sus. Dar până atunci ajută-mi, Tată, să nu obosesc. Puternic prin credință, firea vreau să o biroiesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, căci mi-ai dat viață, mântuirea fără să o plătesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc. Din inima mea vreau să-ți mulțumesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, căci mi-ai dat viață, mântuirea fără să o plătesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc. Din inima mea vreau să-ți mulțumesc. Glorie Domnului, Domnului. Nu este tată mai atent ca Tatăl meu ceresc, și când ascult chiar prin ea îmi spune te iubesc. În viață au venit momente ce m-au dărâmat, dar îmi aduc aminte când de jos Iisus m-a ridicat. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, căci mi-ai dat viață, mântuirea fără să o plătesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc. Din inima mea vreau să-ți mulțumesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, căci mi-ai dat viață, mântuirea fără să o plătesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc. Din inima mea vreau să-ți mulțumesc. Și acum toată să ne cântăm Te iubesc, Iisuse. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, căci mi-ai dat viață, mântuirea fără să o plătesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc,
biserica, te iubesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc. Că mi-ai dat viață, mântuirea fără să o plătesc. Te iubesc, Iisuse, te iubesc. Din inima mea vreau să-ți mulțumesc. Te iubesc. Amin. Amin. Domnul să vă binecuvântează cu brațele, Domnul să-i deschidă ușă de cuvânt și Domnul să ia în slujba Lui. Amin. Vă invit să ne ridicăm în picioare la această oră târzie. Am vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze inimile din nou, dar aș vrea să vă dau un curaj. Înainte, când mă aduc aminte, 89, 90, 92, 93, dacă vă aduceți aminte, nopțile de veche nu erau până la 1, până la 12, da? Mi-aduc aminte așa prin trecut, erau până la 6 dimineața, era un sandwich, era un pahar cu apă, scurt, dar era Domnul. Amin. Glorie fie adusă Domnului. Amin. Și aș vrea să citesc din Cuvântul lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să ne binecuvintează la această oră târzie. Voi da citire la un pasaj care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă. Respect textul care era citit de frații noștri scumpi, dar Dumnezeu m-a pus îndemnul acesta, m-am pregătit cu ajutorul Domnului și consider că voi vă rugați pentru noi ca Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Vă rog, cei care aveți Sfintele Scripturi, să deschidem la Deuteronom, capitolul 6. Voi citi doar 3 versete cu ajutorul Dumnezeu. Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul nostru este singurul Domn. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată puterea ta. Și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi, să le ai în inima ta. Amin. Preocupați lucruri. Vă mulțumim. Spunea fratele Filip de la noi din Timișoara, era un lucrător mai bătrân în vârstă, spunea un cuvânt. Spunea un cuvânt care l-am notat în tăblița inimele și aș vrea să-l spun și vouă, să-l vi-l transmit cu toată inima. Orele suplimentare sunt plătiți mai. Aleluia! Gloria fie adusă Domnului! Sunt două alternative care vreau să le aduc la cunoștința dumneavoastră. Prima alternativă, râvna casei tale o mâncă. Slăvit să fie Domnul! Sunt plin de râvnă. Altă alternativă spune cuvântul lui Dumnezeu, Duhul e plin de râvnă. Știți lucrul acesta. Doamne ajută-ne, nu vreau să vă pun la încercare, nu vreau să fiu un prilej de poftinire pentru nimeni, dar în scurtele mele cuvinte voi încerca să aduc la cunoștința voastră cuvântul lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie Domnul. Aș vrea să mă prezint. Sunt din biserica Chambéry ca slujitor. Slujesc acolo cu frații mei, cu leviții care cântă. Da? Acolo slujim Domnului toți împreună. Suntem niște unelte care vrem să onorăm numele lui Dumnezeu. Și ne bucurăm acolo în Chambéry, tot în Franța, da? Dar din loc suntem din Timișoara, județul Timiș. Fratele nostru Victor, Domnul să-l binecuvintează, și frații scumpi, mă bucur pentru ei, pentru ospitalitatea, pentru dragostea care au avut-o față de noi. Zicem ca Domnul să binecuvintează biserica din loc. Amin. Și acest eveniment care este foarte important. Consider ceva care am rămas apreciat și apreciez lucrul acesta. Mă uitam pe familia lui Puiu, e un frate scump, îl cunosc din copilărie, am copilărit cu el. Spune Iosua, eu și casa mea ce fac? Aleluia, fie gloria adusă Domnului. Mă uitam pe copiii ăștia, așa de minunați sunt, parcă așa râvnă au, și zic, Doamne, binecuvintează familia lui Puiu. E un exemplu pentru noi, fraților.
Copiii noștri, eventual sunt pe Facebook. Dar vedem că copiii fratele nostru Puiu, Domnul să le binecuvinteze, ei sunt unde la ora târzie, 1 dimineața, ei sunt aici să laudă pe Domnul. E un lucru minunat. Hai să luăm acest exemplu. Lauda fie adusă a Domnului. Binecuvântat să fie Domnul. Aș vrea să revin puțin. E un lucru benefic pentru că suntem în jurul cuvântului și știm cu toții că cuvântul lui Dumnezeu este dădător de viață. Mi-aduc aminte de cei 10 leproși care au venit la Domnul Iisus. Acești 10 leproși, când au venit la Domnul Iisus, erau toți vindecați. Aleluia! Toți erau vindecați. Dar de ce s-au întors numai unul? De ce? Era samaritean. Slăvit să fie Domnul. Voi sunteți samaritean la această oră. Slăvit să fie Domnul. Vreți să primiți acea hrană deosebită divină și ajută-ne, Doamne, să primim hrana. Ajută-ne, Doamne, să ne încărcăm bateria, Doamne. Binecuvântat să fie Domnul. Lucrul cel mai esențial, cel mai important este, înțelege, dragul meu ascultător, iubit în Domnul Iisus, trebuie să te ridici în capul oaselor și cum spunea Ieremia, Ieremio, ce vezi? Văd un vegheator la 1 dimineața, 1:30. Bine ai văzut, Ieremio, că eu veghez asupra celor care păzesc cuvântul meu. Amin? Doamne, binecuvintează-ne. Amin? Glorie fie adusă lui Dumnezeu. Aș vrea să mă ating de 2 alternative foarte fugitiv, pentru că sunt presat, timpul își face cursul. Știm cu toții că puțin cam rece, dar aș dori ca Duhul lui Dumnezeu să vă sensibilizează inimile. Amin? Amin. Și El să vă binecuvintează. Prima alternativă care vreau să o aduc la cunoștința dumneavoastră este ascultare. Ascultă, Israele. Ascultă, Parisule. Ascultă, Șambeliule. Ascultă, România, Timișoara. Ascultă că Domnul astăzi îți vorbește. Vedem că în Ioan, în Evanghelia după Ioan, este un cuvânt așa de minunat acolo care spune oicău, reglusă. Oile mele ascultă ce? Glasul meu și vin după mine, slăvit să fie Domnul. A cui glas asculți tu? Vedem că ascultarea este cea mai importantă. Ascultarea face mai mult ca toate jertfele. Binecuvântat să fie Domnul. Ascultă. Astăzi e momentul potrivit să asculți că Iisus te iubește. Binecuvântat să fie Domnul. Aș vrea să-ți spun, cine e tăria ta? Cine este tăria ta? Cine este tăria mea? Domnul Iisus, binecuvântat să fie Domnul. El este tăria mea. De multe ori eram în mocirlă, eram năcăjit, bolnav, dar El mi-a dat mâna aceea minunată și m-a salvat. Gloria fie adusă lui Dumnezeu. Și toată biserica să spună amin. Osana. Binecuvântat să fie Domnul. Știți când îi pun vinul? La sfârșit. Aleluia. Acum este Domnul aici. Aduceți-vă aminte când era Domnul Iisus pe cruce. Ce era? Cum era El acolo pe cruce? Au cerut apă. I-au dat o țet cu fere. Și noi nu putem să răbdăm până la oră târzie să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Spunea un frate că pocăința s-a modernizat. Pocăința este modernă. Doamne, ajută-ne să înțelegem că Tu ești un Dumnezeu. Numele Tău este Sfânt, Sfânt de 3 ori Sfânt. Antobias, aleluia. Avem nevoie de Tine, Doamne. Ridică-ne, Doamne, și ajută-ne să ne ridicăm în capul oaselor și să strigăm din toată inima. Binecuvântat să fie Emanuel! Binecuvântat să fie Emanuel! Acel care este Sfânt îți spune în seara aceasta, într-o oră târzie, într-o dimineață așa de minunată, înțelege, ascultă. Va veni vremuri grele,
Și această libertate nu o să mai avem. Dar contează mult că noi suntem aici să avem în vas ce? Un de lemn. Binecuvântat să fie Domnul. Strânge un de lemn în vasul tău. Pregătește-te, porumbiță, când vei pleca acolo sus, să fii pregătită. Stai în spărtură și înțelege că Iisus te iubește așa cum ești, cu problemele tale. Pregătește-te. Binecuvântat să fie Domnul. În Ieremia, capitolul 2, versetul 21, spune cuvântul lui Dumnezeu: te sedisem, ce? O vie de soi bun, dar cum te-ai prefăcut într-o coardă sălbatică? Doamne, ai milă de noi. Să înțelegem că sălbăticiunea vine din partea celui rău. Inima, dacă este împetrită, acel care împetrește inima este diavolul. Dar ajută-ne, Doamne, despetrează orice inimă și lasă ca Duhul Tău cel Sfânt, pentru că noi suntem templele Duhului Sfânt și își nădăjduim lucrul acesta, că Domnul va fi ajutorul nostru. Amin. Mi-aduc aminte, o mică introducere. Când eram în România, voi care stați la sat sau chiar la oraș, de multe ori mă pregăteam, pentru că știam că vine un timp iernos, o iarnă dificilă. Mă pregăteam să-mi tai lemnele. Vinea camionul cu lemne, descărca lemnele, după aceea chemam drujbașul, îmi tăia lemnele, după aceea mă pregăteam să tai lemn cu lemn, ca să-l pun acolo în cămară, să fie acoperit să nu-l ploaie. Și când luam săcurea, mă duceam așa de frumos, parcă era apreciabil lucrul acela, eram onorabil să sparg lemnul, dar așa de frumos se înclina unul stânga, unul dreapta. Zic, Doamne, ce frumos! Dar între timp, luam alt lemn și îl băgam acolo și cum dădeam cu săcurea, cu toporul, îmi răspingea săcurea, îmi răspângea toporul. Zic, Doamne, care-i problema? Dădeam în stânga, dădeam în dreapta. Doamne, care-i problema? Problema este că este un nod. Și acel nod nu-mi lăsa săcurea să intre în lemn. Atenție! Dacă inima ta este împetrită, cuvântul lui Dumnezeu nu intră în inima ta. Îl respingi. Doamne, ajută-ne să înțelegem. Eu ca om, analiza care am făcut-o cu lemnul acela, luam lemnul acela și îl aruncam la gunoi, îl puneam deoparte, pentru că știam că nu pot să-l pun în tiracotă, nu pot să-l pun în acel cuptor, pentru că avea un nod. Dacă ai nod, dacă ai viciuri, cheamă-L pe Iisus să intre în inima ta. El să spargă orice nod. Cuvântul Lui este dinamic, cuvântul Lui este puternic. Acel care este atot puternic îți spune în seara aceasta: vino, revineți ca fiul risipitor. Până când vrei să mânci rășcovele? Tot din ele te hrănești. Înțelege? Acel fiu risipitor s-au trezit și au venit în fire și au mers la tatăl său. Și vedem că tatăl său i-a dat un inel. Cântați, tăiați vețelul cel mai frumos, cel mai gras, că fiul meu era pierdut, era mort și acum e viu. Eu eram unul din acela. Onorat să fie Dumnezeu. A doua alternativă, revin, care spune, prima poruncă din lege, apreciez lucrul acesta. Fratele nostru, copilul fratelui Rupi, cânta cântarea: te iubesc, Iisuse. Prima poruncă din lege este să iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta, din tot cugetul tău, din tot ce ai. Fii devotat pentru cine? Pentru Domnul Iisus. Binecuvântat să fie Domnul. Ajută-mă, Doamne, să înțeleg că iubirea, dragostea este cea mai importantă. Dacă mergem în 1 Corinteni, capitolul 13, cuvântul declară acolo așa de frumos. Lucrurile esențiale care rămân este credința, nădejdea,
și dragostea. Și cea mai importantă este dragostea. Atenție! Toate vor peri, prorociile se vor sfârși, cântările. Tot se va sfârși, dar dragostea rămâne. Dacă ai dragoste, vei trece prin furtună. Dacă ai dragoste, vei fi punctual pentru biserică. Dacă ai dragoste, știi ce-i postul, știi ce-i rugăciunea. Și ajută-ne, Doamne, la lucrul acesta să stăm pregătiți pentru Tine. Amin? Binecuvântat să fie Domnul. Glorie fie adusă Domnului. Dragostea. Un anunț divin. Eu iubesc pe cei care mă iubesc. În Proverbe, capitolul 8, versetul 17. Atenție! Ori și cine mă iubește este născut din Dumnezeu. În 1 Ioan, capitolul 4, versetul 7. Oricine mă iubește este născut din mine. Binecuvântat să fie Domnul. Aș vrea să te întreb. Ești aici? Ești aici? Ajută-ne, Doamne, să stăm la dispoziția Ta. E un prilej așa de deosebit să stai în jurul cuvântului. Să înțelegi că Dumnezeu îți vorbește. Dumnezeu te iubește așa cum ești. Vedem că fratele nostru a făcut chemare. Nimeni nu s-a predat. Dar, Doamne, aș vrea să pun o întrebare. Cine este prieten aici? Să ridicăm mâna sus. Dacă sunt prieteni aici. Prieteni. Nimeni nu este prieten. Unu. Mai este vă prieten aici? Cine este prieten? Cine nu este întors la Domnul? Să ridicăm mâna sus. Toți am greșit adresa. Doamne, binecuvintează, Doamne, poporul Tău. Slăvit să fie Domnul. Numai unul este. Glorie Domnului. Aș dori ca Domnul să vă binecuvintează. Și aș vrea să închei, pentru că ora e târzie. Consider că sunt copii între noi. Sunt frați care sunt bolnavi. Trebuie să fim într-o rânduială deosebită. Era să fie cuvânt mai mult. Dar consider că trebuie să fim oameni înțelepți. 5 cuvinte înțelepte. Dar aș dori ca Domnul să pătrundă în inima voastră. Aș dori ca acel care numele Lui este Adonai să binecuvintează inimile voastre. Aș dori ca Dumnezeu să vă binecuvintează și GPS-ul Duhul Sfânt să vă conducă la limanul ceresc. Binecuvântat să fie Domnul. Și aș vrea să închei cu o altă introducere. Mi-aduc aminte de un copil de 7 ani. Doar 7 ani au avut. Acest copilaș de 7 ani, când trecea pe lângă biserică, în satul unde stătea el, spunea un cuvânt din toată inima. Osana, aleluia! Aleluia! Doar copil, pentru că mă uitam pe copiii ăștia care laudă pe Domnul. Într-o zi vor fi binecuvântați de Domnul. Într-o zi ei transmit mesajul Domnului. Generația lor vor lăuda pe Domnul. Ce lucru minunat! Lăudat să fie Domnul! Și acest copil de 7 ani era educat de o familie creștină. Ori de câte ori va trece pe lângă biserică, nu ortodoxă, penticostală, să spună un cuvânt. Sunt aici. Sunt aici, Doamne. Când mergea la școală, striga. Sunt aici, Doamne. Colegii din jurul lui, prietenii lui. Dar mai cui strigi tu și spui tu, sunt aici? Spun Domnului că sunt aici. Tu ești aici acum. Slăvit să fie Domnul. Nu la noi întâmplări ești aici. Toate sunt îngăduite de Domnul. Un fir de păr nu cade fără știrea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu cunoaște trecutul, prezentul și viitor. Binecuvântat să fie Domnul. Ferice de cei cu inima curată, că ei vor vedea pe cine? Pe Domnul. Ferice de cei săraci în Duh, că ei vor fi binecuvântați. Ferice de cei păciuitori, că ei vor primi binecuvântare. Onoare fie a Domnului. O să revin la introducere. François Hollande spunea un cuvânt, l-am notat în inima mea. Spunea un cuvânt când a fost problema aici la voi în Paris. Toată Europa, toată lumea, tot globul era scuduit.
cei 2, cei 3, cei 4 au făcut un mare revoltă aici în Paris. Și spunea el acolo în interviul lui, prin un reporter, aș vrea să vă spun că unitatea este ce? Arma contra terorismului. Frate Scubre, aș vrea să spun eu acum, unitatea este arma contra diavolului. Înțelege lucrul acesta? Dacă nu e unire, vrei să vină Domnul? E imposibil. Cum spune spaniolul, no podu. Neamțul spune n-ai, a mea nu luăm pe nașnici, ce avea de lucra la care? Ca să unitatea, ca să gândul, ca să dragostea, ca să iubirea. O ce avea de el? Contil pute avea că o vaso, curată, dar înțelege că acel care este olarul vrea ca vasul tău să fie curat. Dacă vasul tău este fisurat, n-are cum să intre Dumnezeu, niciunde lemnul lui în acel vas. Pentru că vasul tău este fisurat și Dumnezeu nu-ți găsește plăcere în inima ta, scurt și cuprinzător. Doamne, binecuvintează-ne cu multă înțelepciune. Vedem că Solomon nu a cerut avere, aur, dar un lucru au cerut, înțelepciune. Vedem că împărăteasa Seba a venit din depărtare, atâta kilometri, să vadă înțelepciunea, faima lui Solomon. La noi în cetate este unul cu înțelepciune? Doamne, lasă Tu înțelepciune peste noi. Doamne, ai milă de noi. Mi-aduc aminte de Abel și de Cain. Acești doi frați, așa de scumpi erau. Dar vedem că Abel aduce o jertfă, Cain aduce altă jertfă. Unul era agricultor și unul era ciupar. Dar vedem că Dumnezeu a primit jertfa lui Abel, dar inima lui Cain era, spune cuvântul lui Dumnezeu în Genesa, în prima carte, că fața lui era posomorâtă. Din cauza că era posomorâtă, nu a putut să primească Dumnezeu ce? Jertfa lui. Revin. Doamne, lasă Duhul Tău cel Sfânt peste noi. Aș vrea să-ți spun, dragul meu, frate scump, soră, dar înțelege că nu la voia întâmplării. Dacă un lucrător vorbește, nu vorbește el, și gura Domnului vorbește prin gura lui. Binecuvântat să fie Domnul! Aleluia! Hai să zâmbim Domnul Iisus cu un zâmbet. Acum târziu, așa cum suntem, eventual suntem posomorâți, eventual suntem obosiți, eventual suntem împărăvați, dar vreau să spun, zâmbește lui Iisus. Dar zâmbește-i. Binecuvântat să fie Domnul. Aleluia! Binecuvântat să fie Iisus. Acel care este medicul suprem, acel care te-a binecuvântat. Și aș vrea să-ți dau un tratament pentru inima ta. Strâng cuvântul tău în inimă ca să nu mai păcătuiesc. Strânge cuvântul Domnului în secolul vitezii, în secolul 21. Te invit să strângi cuvântul lui Dumnezeu. Dar înțelege, tânărul blocat în pasajul lui, Domnul Iisus, așa de fugitiv vreau să spun, i-a spus un cuvânt: vinde tot, dar vinde. Și ce fă? Urmează-vă. S-au întristat. Hai să-L urmăm pe Hristos, să vindem totul. Hai să lăsăm totul cu noaiele, aceste deșertăciuni care pierd, să le lăsăm și să-L căutăm pe Domnul. Glorie fie adusă Domnului. Amin? Revin la introducere. Și acest copilaș de 7 ani, când trecea pe lângă biserică, striga din toată inima: aici sunt. Și de o prejurare era la școală. Și cum era la școală, să fiți atenți un lucru. Liniște, vă rog. Când era la școală, într-un moment dat, au observat colegii din clasa lui că au căzut una cu pământul. Pentru că avea o problemă cu inima. Avea probleme, nu avea oxigen. Pentru că avea așa era, s-au născut cu problemă cu inima. Și atunci tot personalul, educatorii, profesorii,
Au venit să vadă problema lui acolo jos, nu mai avut aer. Au plâns acolo după el. Dar e important ceva, că automat au telefonat salvarea. Au venit salvarea și l-au dus la spital. Atenție, dragul meu ascultător. Când l-au dus la spital, ceva important, au ajuns la spital acolo, l-au băgat în salonul acela, inima lui nu mai pulsa. Doar aparatul acela, diograma aceea, îi pulsa inima. Și ceva important, ca cei colegi, profesorii, educatorii, nu mai se uitau către el, se uitau la aparat. Mai trăiește? Și deodată, binecuvântat să fie Domnul. N-a uitat Domnul. Atenție, niciodată Domnul Iisus nu uită strigările tale. Acel care mirocește pentru tine cu suspine negrăite este Iisus, Ministrul Cerului, Regele Cerului. El mijlocește pentru tine, așa cum ești. Eventual te gândești că ești păcătos. Sunt păcătos, dar El te iubește. Și vedem că Domnul Iisus s-a uitat către acest băiețaș de 7 ani. Și a venit un parfum așa de plăcut. Și odată s-a auzit o voce. Stelică, aici sunt. Aleluia! Stelică, aici sunt. Și Domnul Iisus a intrat în salonul lui. Și poetul cântării spune: El trece prin salon pe la fiecare om. Glorie fie adusă Domnului. Și Iisus a trecut prin salonul lui și i-a dat viață. Și astăzi este misionar. Lăudați să fie Domnul. Doctorii mi-a dat nicio speranță. Nimic. Zero. Dar au trăit prin harul Domnului. Binecuvântat să fie Domnul. Vă invit să ne ridicăm în picioare. Și această rugăciune vrem să o facem pentru starea noastră individuală. Consider că e nevoie. Mi-aduc aminte de Nicodim. La ce oră a mers Nicodim la Domnul Iisus? Când? La miezul nopții. Ajută-ne, Doamne, să fim un Nicodim, să venim la Tine. Ești un Nicodim? Aleluia! Ajută-ne, Doamne, să înțelegem că Avram era farul credinței. Vedem că Avram a spus un cuvânt. Acel care va purta de grijă, cine este? Domnul Iisus, binecuvântat să fie Domnul. Vedem că Zacheu era acolo sus în dud și a ascultat de Domnul. Și vedem că Zacheu acolo sus și Domnul Iisus a venit la el și a spus un cuvânt: Zacheu, dă-te jos de grabă, că astăzi voi intra în cortul tău, în inima ta. Glorie fie adusă Domnului. Ești aici? Atenție! Dacă ți-ai făcut asigurare pe casa ta, pe mașina ta, dacă ți-ai făcut asigurare pe bunurile tale, fă-ți asigurare cu cerul, fă-ți asigurare cu Domnul Iisus. Aleluia! Copiii tăi sunt asigurați cu Domnul? Soția ta este asigurată cu Domnul? Tu ești asigurat cu Domnul? Mergi în odăița ta și îl chem pe Domnul ascuns? Doamne, ajută-ne, Doamne! Așa de grijuliți suntem, că atâta căutăm să ne îmbogățim. Băi, frate, soră, vreau să spun pur și simplu, dar nu de rea voință. Până când vrei să intre Domnul Iisus cu cizme în inima ta? Până când vrei să intre Domnul Iisus cu cizme în inima ta? Pentru că atâta cu noi este. Doamne, ai milă de noi. Curățește-ne cu sângele Tău. Unicul sânge care ți-au spălat păcatul tău. Nici arierul, nicio soluție, nici o soluție din toată lumea decât numai sângele lui Hristos. Aș vrea ca grațierea Domnului Iisus să rămână peste voi și peste noi. Ajută-ne, Doamne, la lucrul acesta și această rugăciune să o facem pentru starea noastră individuală, să-L chemăm pe Domnul și să ne rugăm Domnului. Amin. Acel care ești Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, îți mulțumim pentru cuvântul Tău, care este o hrană divină pentru noi. Îți mulțumim pentru prezența Duhului Tău cel Sfânt. Îți mulțumim pentru puterea Ta. Rămâi
ajutorul nostru, Doamne. Rămâi acel care ești plin de milă. Ai milă de noi, Doamne, cum ai mers cu cei pe drumul Emausului. Avem nevoie de Tine să mergi cu noi pe seară. Ocrotește-ne, Doamne, în dimineața aceasta, Doamne, în zorile dimineții. Rămâi, Doamne, cu cei care sunt din loc, Doamne. Ai milă de cântăreții care au lăudat numele Tău, Doamne. De mesagerii Tăi, de ambasadorii Tăi, Doamne. Ai milă de cei care au ascultat, Doamne. În continuare, lasă un duc de ascultare, Doamne. Vrenicește, Doamne, pe cei care vor să ascultă de glasul Tău. Doamne, ai milă de cei care iubesc numele Tău. Prima poruncă din lege este să iubești pe Domnul Dumnezeul Tău din toată inima Ta. Ajută-mă, Doamne, să Te iubesc din capul locului. Strig către Tine, binecuvintează-mi inima. Ajută-mă, Doamne, să înțeleg cum dorește cerbul izvoarele. Așa să doresc, Doamne, cuvântul Tău și binecuvântarea Ta să fie peste noi. Îți mulțumim pentru toate. Fii binecuvântat în veci și pururea Tată, Fiule și Duhul Sfânt. Amin. Mărit să fie Domnul Iisus, vom rămâne așa în picioare și cu toții vom mulțumi Domnului pentru această seară și Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Doamne, să te spun niște rând, Doamne, ca să spun numele Sfânt al Domnului, Doamne, iubirea Ta, Doamne, dar aceasta să fie copil și cuvântul Tău, să auzim cuvântările Tale frumoase, Doamne, aleluia, lăudați numele Tău, Doamne, și amana ca Domnului, să binecuvântezi fiecare cântăreț, Doamne, binecuvântezi pe toți cei ce vorbi despre Tine, Doamne, sperești, numele Tău să se glorifice, Doamne. Cu alte lucruri, Doamne, în viața